Bună ziua! Astăzi vă prezint noul iPhone 4 care a apărut în 2011. Noi l-am mai observat la congresul din Barcelona. Este foarte frumos, reușit chiar, și pot să spun că are niște chestii care nu prea așteptam. Are grosimea unei cărămide de BCA și un difuzor integrat. Funcționează cu baterii de telecomandă și are câteva ringtonuri prestabilite. Hai să le ascultăm împreună. Deci putem auzi cu siguranță cât de bine funcționează acest iPhone. Pe lângă camera de... Mă scuzați, am făcut o încurcătură. Acesta nu vine cu o cameră decât frontală de 100 de megapixeli și chiar are o baterie foarte bună. Nu o să observăm niciodată că se descarcă. Ceasul funcționează numai pe ora 9:41, nu știu dacă se observă. Și jos putem observa niște crăpături. Acesta nu vine cu un jack de 3,5, vine fără jack și cu un singur buton. Ce să vă spun, nu e conform așteptărilor mele, dar este frumos. Vă mulțumesc. O seară bună.